Mamă mia! Bă, unde să mă... Bă, asta nu-i casa mea. Bă, unde să mă... Trebuie să văd cum scap din casa asta. Uite o carte. Niște saltare. Pleacă din casa asta! Mă arată ca casa a lui bunica. Bă. I hate you. You hate my... Granny, cine-i urât asta, bă? Da. Mă vest! Am scăpat de ea. Nu-i bostan. Nu știu cum să fac cu Granny. Băieți, am uitat ceva. Ceva foarte important. Nu știu cum să scap de Granny. Mamă! Mamă! Nu știu unde sunt. Bă, băiatule, ce-i cu jocul ăsta? Hai că o bag la răcoare. Granny acolo! Bă, Granny! Dacă vreau să mă joc de viața ascunselea? Da. Poate pot să o doxez acolo. Hopa. Mamă. Bă, a pus două trepuri. Dacă dau acum de Granny, m-am dus. Granny! Cât stai la ușă să o deschizi? Need the car key. Need a spark plug? Trebuie să găsesc o cale cum să scap de la Granny. Că parcă mi-amintesc că am trecut jocul prin canalul vechi. Mi-amintesc că am trecut jocul, parcă. Opa. Unde am ajuns, băieți? Sunt afară. Sunt afară. Which hand? Hopa! Cred că o să am nevoie de asta. Oare Granny poate să vină aici? Sper că nu. Bun, am nevoie de pasăre. Țin minte că am avirea o pasăre. Hopa! Ok. O luăm după pe aia. Mai trebuie să dăm de mâncare la pasăre și să luăm itemul. Oh. E o mică chestie care mă cam frământă. Acum mi-amintesc. Trebuie să iau telecomanda. Dă mare spray în ochi.
Când o văd pe Granny am dat mare spray. Opa! Au! Nu mai bine le pun toate itemele într-un loc. Parcă asta am nevoie de făcut. Zic eu. Playhouse. Poate o să mai mă duc eu în casă la Granny, dar momentan nu. Bun. Tarantula e mare și urâtă. Nu mai știu de unde am făcut rost de cheie. A, da! Ți-mi minte de unde am făcut rost de cheie. Bă, pe unde trebuie să merg? Mamă, pe unde trebuie să merg, bă? Aha. Asta parcă era mama lui Granny. Sau sora ei. Am nevoie de un ciocan. Bă, ce e la mă coguel? Asta o să am nevoie de ea. Parcă cu asta tăiam o chestie. Nu mai știu ce. Holy. Aici venea Granny. Da, pe aici venea Granny. Fuck. Mamă. Mă freacă Granny. Fieți antenă. Mă duc să tai niște întrerupătoare. Cum să scap de pișatul ăsta? Dă-i. Bun. Smoke. Mișcă-te. Mișcă de-n buric. Să spun mâna pe buric. Păcat că nu putem să salvăm. Nu mai știu ce făcea coguilul. Hai că găsesc și ăsta. Bam. Mama mia, Granny. Granny, poți să pleci? Granny, tu vrei să mori? Aoleu, Granny, tu vrei să mori, Granny, tu vrei să mori, vrei să te las fără viață, vrei să te strup gâtul, vrei să... Faoleu, Granny, ești number one. Crede-mă. Bun, trebuie să scap de trap-ul ăsta care l-a pus Granny. Easy. Fuck off, motherfucker. Nu știu cum am nevoie de chestia asta. Nu sunt sigur. Scriu diver. Nu știu ce sunt schiop. Uite, bă, ești priată, are ochii roșii. Fă prostul. Măcar poate să vin aici? Da, e foarte... are multe puteri. Aici nu poți să vină, n-are cum. Granny! Fă Granny! Ce faci, mă, fă Granny? Unde e, mă? Urât asta. Am prea are cum să mă audă. Să mort. Hai că... a trecut ceva. Nu-ți mai ajunge, Granny! Nu-ți mai ajunge! Stai camp la ușă, bă, Granny! Stai camp la ușă! Parcă era o modalitate, nu? Merge să deschide ușa? Da, mergem. Adică, bine, ușa nu merge, dar...
M-a lăsat șchiop, Granny. M-a lăsat pur și simplu șchiop. Șchiop, bă, mi-a dat de m-a rupt. Hopa. O vedem noi acolo. Bun, a plecat. Mamă, cum a scăpat, băieți? Mă, cum? Mișcă. Bă, da, mă, voi măcar ați văzut cam cât de urâtă e mama lui Granny. De ce am spânzurat-o oare Granny? Habar nu am! Așa o zică Granny. Mother, what the fuck are you on the ground? I'm right here! Am atapat și eu, da. Mamă, ce proastă e Granny, credeți-mă. Granny. Piece of shit, dickhead, man. Bă, nu m-am dat de locul ăsta. Mamă, ce m-a spăriat. Fuck. Give me this key. Șpara. Nu e aici. Mamă, nu m-am văzut, băieți. I swear to God, I'm gonna beat this nigga ass. Bă, Green, de unde știi unde mă duc? Vreau să mă duc. Aici o să fie cam jale, credeți-mă. Puteam să ajung de la începutul episodului, dar... Uai, dă-te! Chidarul ăsta cum fuge, bă! Bă, băiatule! Mamă! Nu știu dacă am chain cutter. Padlock key am. Stai că mai știu de unde l-am luat. Nu mai știu, am uitat, bă. M-a frecat. Bă, dar văd că fugi destul de greu. Fugi, Andrei 2010. E, nu, căchește, fugi. Mamă, ce s-a beșit. I'm gonna bite your stupid ass nigga. Nu știu cum aude. Poți să mai stai camp aici? Ok, bun. Thank you so much.
Nu știu cum să fac cu câinile astea. Nu știu cum să fac cu câinile astea, bă, nu știu. Bă, unde sunt? Mai am nevoie de la spate și gata. Am finalizat shotgun-ul și o să-mi puși pe Granny cu foarte multă poftă. Am ajuns la shotgun. What? 1. De ce am nevoie de 1? Bun. Am ajuns aici. Măi băiatule, măi. Take the fucking shotgun. And fuck the ammo, bitch. When I'm at the beat, yo. Headshot, motherfucker. Te-am rupt, fă, handicapatul. Bun, acum, ea m-a frecat, acum urmează să o frec eu, bun. Fă prostul. Nu mai sta crăcită, fă! Bă! Mamă, i-am văzut chiciorul pentru prima oară. Mișcă-te! Mișcă-te! Aoleu, dacă până se mișcă urâta asta, mai trec 100 de ani. Bun, cam atât pe astăzi. Am scăpat de Granny, nu știu cum. Nu știu ce s-a întâmplat. Am scăpat de Granny. Urmează să scăpăm și de soțul ei. Deci, cam atât pe astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!